Salutare tuturor, numesc Calin și bine m-am regăsit pe toți la un nou început de serie și mai exact primul episod de pe acest canal. Seria se numește Încerc jocuri underrated, din ce ați văzut voi în titlu. Asta am găsit jocul numit One Armed Cook pe Steam. Din ce am văzut e destul de underrated, dar pe single player am jucat doar un singur meci să mă familiarizez cu jocul cât de cât și pot să spun că sunt paletă. Și avem 3 hărți: Benny's Burger Bar, Henry's Hot Dogs și Peter's Pizzeria. Hai să începem cu ceva normal, hai să începem cu niște hot dogi. Bun, start, hai să vedem. Trebuie să servim 13 customer. Ok, am deschis chat din greșeală. Bun, hai să începem. Cred că prima dată trebuie să deschidem frigiderul și să scoatem câțiva cârnați. Așa. Bun, deja au venit 2, hai să le luăm comenzile. Sausage and bread. Trebuie să fiu atent, poate se arde ceva. S-a făcut ăsta. S-a făcut și ăsta. Bun. Așa ce vor. Sausage and bread. Ok, să vedem cum faci sausage and bread. N-ai un tutorial la jocul ăsta sau ceva? Pur și simplu te lasă așa. Cred că trebuie să-i tai, da, îi tai. Frumos. Frumos. What the fuck? Deci nu știu ce să zic. O să pun hot dog-ul ăsta aici. O să-l servesc pe ăsta. Mi-ai murdărit farfuria. Ce asta? Oh, ok. Sausage cooked. Oh, am înțeles. Deci hot dog bread cu cooked. Deci facem hot dog de la Profi. Nu trebuia să-l tăiem. Facem mare hot dog de la Profi, băieți. Cred că ar trebui să se vadă mai închisă la culoare în cazul în care se face, cred eu. Da, se închide o leacă la culoare. Și asta? Da, și asta se închide puțin la culoare. Să iau altă farfurie. Trebuie să spăl farfuria aia. Și să vedem acum dacă merge. Ea merge. Hot dog bread. Sausage. Și merge acum cumva? Ia să vedem. Da, în cartea asta ce zice? Sausage and bread. Deci nu trebuie să le combinăm sau ceva. Deci doar punem ăsta așa și ăsta așa. Și ar trebui să îi convină, nu? Nesimțiți, bă, nesimțiți. O să facem atunci altcumva. Ăștia ready to order. Plain hot dog cu sausage and bread. Hai să vedem. Luăm un sausage. Am văzut acolo că mi-a cerut unul plain hot dog, așa că o să iau un sausage. Stai că se arde asta, zic eu. Poc. Și luăm farfuria și o dăm. Oare așa trebuie să-l faci? Thanks. Deci prima dată când am jucat nu știam deloc să fac un hot dog. Mă rog, sausage and bread. Și nu am priceput, nu pricepeam deloc ce trebuie să fac mai exact. Aveam o farfurie aici, e bine. Aici am gătit și o pâine. Bun. Și pâinea asta cred că trebuie să o feliem. Bun. Bun, am spălat și vasele astea, punem și aici. Cred că e suficient, părerea mea. Bun, e suficient. Acum, luăm o farfurie, închide-te, poate facem aici inundație, un hot dog. Și ar trebui acum să fie mulțumit. Thanks, deci e mulțumit, am înțeles. Deci am înțeles cum trebuie să gătești pe jocul ăsta. Jocul ăsta, din ce ați văzut și la început în lobby, jocul ăsta trebuie să-l joci, de fapt poți să-l joci cu prietenii tăi. Dacă aveți prieteni, sincer merită jucat, că e foarte retardat și foarte funny. Bă! E ok pâinea. Bă, scuze-te! Bun, acum luăm alt hot dog și îl punem. Uite de aici tu. Și tu vrei un sausage normal, s-a făcut. Bun, luăm ăsta și îl întindem lui ăsta. Și celălalt vrea sausage and bread. Foc așa, închidem apa. După ce îl servim și pe celălalt domn, mergem frumos la trac. Oh shit.
Mamă, ce e aici? Ce e aici? Ok. Apropo, dacă mai aveți idei cu alte tipuri de jocuri de genul underrated, puteți să mi le propuneți. Sau dacă vreți să joc un anumit joc, nu neapărat underrated, puteți să propuneți pe chat, în comentarii. Ok, și când deschis cutia asta? Bă, ok, nu știu ce fac. Cred că trebuie să lași așa. Și mai bine dacă lași așa totuși, că nu știu, pare mai ok decât să stau, să mă duc întâi der, să dau crouch, e mai bine așa. Au venit alții, sausage, deci astea sunt comenzi simple, 3 sausage-uri, deci trebuie să punem nu 1, nu 2, ci 3 sausage-uri. Foc. Și asta e gata, cred. Bun. Tu un sausage. Mai luăm un sausage. Punem aici. După îl luăm, îți dau și ție un sausage. E frumos tare, mă, să gătești cu o mână. Ok, cârnatul ăsta e mai în afară, el așa, dar e ok, părerea mea. Celălalt, din ce mi-amintesc, îmi cerea un hot dog normal, dar plain hot dog îmi cerea. Deci avem deja o pâine gătită aici, trebuie doar să iau un sausage și facem un hot dog foarte frumos. Băi, ce vreți? Sausage cu sausage. Bun, acum luăm farfuria, punem așa și luăm și hot dog bread-ul și avem un plain hot dog. Îți convine? Thanks. Eu îți mulțumesc. Acum, aia doi, nici mi amintesc că cereau 2 sausage-uri. Avem 2 farfurii, exact cum trebuie. Poc, închidem apa, luăm așa. Apa ar trebui să fie ținută deschisă constant, dar e destul de iritantă. Mamă, tryharding acum. Da, astea poți să le folosești? Nu, sau? Nu le poți folosi, ce nasol. Bun, plain hot dog. Poți să le dai pomni în gură? The fuck? Ce? Deci avem aici serve customers, încă 3. Sausage and bread, plain hot dog. O să le fac la ăștia pentru că ăștia au stat de ceva vreme aici și trebuie să plece și nu vreau să fac mâncarea iurea. Și concentrarea nu-i punctul meu forte. Punem pâinea asta aici. S-au făcut ambele, cred. Da, poc una. Și avem deja 2 comenzi. Plain hot dog cu plain hot dog. Hai că vă fac și vouă, de ce nu? Trebuie să-i mai fac până la urmă doar unui customer. Pălăm și vasele. Throw out trash. Credeam că putem să ieșim afară din asta. Sau putem? Nu poți să ieși. Nu fain dacă poți să ieși. Deci poți să ieși și să explorezi? Nu poți să ieși și să explorezi. Din nasol. Mai avem 300 de secunde. Hai să mai explorăm o leacă. Ce poți să faci cu asta? Poți să și sari, ok. E important dacă poți să sari. Eu sincer cred că o să mai fac un episod cu jocul ăsta și după cred că fac alt joc. Amândoi vor un plain hot dog, așa că voi lua 2 pâini, 2 sausage-uri. Bun, acum le tai pe ambele. Alo? S-o tăiat, bun. L-arunc pe ăsta în farfurie. Serve customers. Da, cred că trebuie să-i servești pe ambii ca să se pună. Scria unul și înainte. Și asta a fost. Objective completed, return to lobby. Ok, normal, free play cook-off. Select map. Peter's Pizzeria. Am dat ready, foarte bine. Și am intrat. Serve 12 customers. A few minutes later. Ok, o să iau asta. Și mai iau și asta, să nu stea să mă frece la cap. Am lăsat cutia aia afară, dar las-o acolo, nu mă interesează. Bun, și s-a făcut o pizza. Bun, asta doresc să o arunc la coș și nu merge să o mici de aici. S-a greșit jocul? What the fuck did just happen? S-a greșit jocul. Cam asta a fost și cu episodul de azi.